Se va risca și știu că asta face de obicei Daniel, trebuie să-și mențină centrul ringului. Să fie atent, să nu-l lase braț, picior. Asta e Daniel, când se mișcă e de neînvins. Dacă își mișcă picioarele, nu-l mai găsește. Nu trebuie să intre în jocul, în boxul lui Lașchenko. Da, în brațe. Seară. Iată că începe al nostru cu lovituri de picior. Braț, bine, da, acolo, pe picat. Atunci când vrea să declanșeze ucraineanul tehnicile de braț, atunci să lovește dea drumul și cu piciorul Daniel, da. Foarte bine, iată cum se apără. Mi-aduce aminte de Cassius Clay când făcea acele apărări senzaționale. Bine, l-a ficat acolo. Cât mai multe lovituri de picior. Este o lovitură de picior la cap! Asta este totul! Cred că asta este totul! Bravo! Se ridică totuși ucraineanul, e incredibil! Nu cred că mai poate continua meciul. Eu vreau să mai continue, să-i mai dea una să-l termine. Nu! Nu, asta e tot! Asta este tot! În repriza a treia! Mai vrea, degeaba, dar se clătina. Daniel Ghiță învinge în această seară. Cel mai frumos knockout. Cel mai frumos knockout. Foarte frumos, Daniel Ghiță învinge în această seară cu o lovitură de picior la cap. Exact ce vorbeam mai devreme. Exact. Dacă se mișcă, cu siguranță. Iată peste stânga lui, ce lovitură de picior de maestru. Asta înseamnă să faci arte marțiale, kickboxing de peste 20 de ani la pândit.